Elevii înscriși în programul Step by Step de la Școala Gimnazială Teodor Aman din Câmpulung, pregătiți de dascălilor, au susținut un program artistic dedicat Zilei Naționale a României. Elevii îmbrăcați în port național au cântat cântece patriotice, au recitat poezii și chiar au susținut o mică scenetă de teatru. Evenimentul a debutat cu imnul național al României. Rând pe rând, fiecare clasă și-a prezentat programul pregătit zilei de 1 decembrie, dar și câte un program dedicat sfârșitului de toamnă. Moldova noastră și Varahia sau țara românească de care poate fi auzit vorbindu-se, se sfâșie și se mănâncă între dânsele spre cumplita orgie a neamului românesc. Patria ne e pământul celor ce suntem în viață, cei ce ne iubim frățește, ne dăm mâna românești. Numai noi cu același lume, numai noi români pe lume, toți cu aceeași soartă dată, suspinând cu toți odată și având toți o bucurie, asta e patria română și ea sfântă să ne... Țară mai frumoasă decât țara mea, nu găsești în lume cât ai căuta, are corii și izvoare, mulți frumos căldați în soare și românii se mândresc mereu cu ea. Are corii și izvoare, mulți frumos căldați în soare și românii se mândresc mereu cu ea. Noi suntem urmați de dați și de romani. Pe lângă costumele deosebite pe care elevii le-au purtat cu mândrie, aceștia au realizat și desene care înfățișează portul național românesc, harta României, tricolorul și au organizat și un stand în care și-au expus câte un coș cu fructe și legume și chiar dulcețuri și zacuscă.